Salut! Iată că ne revedem la a treia parte a webinarului nostru dedicat fizicii în robotică. Dacă în prima parte am trecut în revistă chestiunile fundamentale, particule elementare și interacțiunile fundamentale dintre acestea, am insistat asupra faptului că nici să vrem nu putem să încălcăm regulile după care funcționează natura, așa că atunci când concepem și construim roboții noștri, musai să ținem cont de legile naturii, pe care, repet, nu le putem încălca nici să vrem asta. În partea a doua am prezentat chestiuni legate de fizica structurilor. Cum facem ca piesele unui robot, părțile lui componente, să se țină la oaltă? Și ați văzut că sunt o mulțime de chestiuni de fizică elementară, cum ar fi, de pildă, deformabilitatea materialelor, cum ar fi, de pildă, triunghiurile de aur, care sunt esențiale pentru rigiditatea structurilor. Astăzi, subiectul nostru este dedicat fizicii mecanismelor. Am să pornesc și proiectorul și aplicația. Am să fac posibil să vedeți ecranul meu. Imediat. Sper că vedeți ecranul pe care vom lucra. Nu am un feedback acum asupra ceea ce se întâmplă. Sperăm că totul este în ordine. Subiectul de astăzi, așadar, fizica mecanismelor, sau, cum am mai putea spune, când mișcarea trebuie să ajungă în altă parte și câteodată și în altă formă. Roboții noștri au ca și componentă esențială faptul că se pot mișca dintr-un loc într-altul. Dacă ar fi doar niște structuri imobile, ar fi doar niște bibelouri interesante, dar frumusețea cea mare este că ei se pot mișca și pot la rândul lor mișca lucruri dintr-un loc într-altul, adică pot lucra până la urmă. Așa că trecem în revistă chestiunile legate de mișcare. Am să încep cu cea mai mare invenție posibilă vis-a-vis de mișcare pe care au făcut-o oamenii, probabil cu mai mult de 10.000 de ani în urmă. Este vorba de roată, banala roată. Există probabil sute de miliarde, poate mii de miliarde de roți care se învârt pentru noi. Și ce este de remarcat este o invenție pur umană. Lumea naturală, ființele vii, de pildă, nu au roți. Așa că este foarte interesant că oamenilor le-a trecut prin minte să realizeze așa ceva. Vedeți în fotografia de sus evoluția roții în ultimii 10.000 de ani. Dacă cu multă vreme în urmă roțile erau niște discuri de piatră cu un ciot circular de lemn în centru, apoi au evoluat, s-au perfecționat, iar roțile moderne din anii noștri sunt zvelte, sunt rezistente, sunt formidabile. Dar ideea de bază este aceeași, și anume rostogolire versus alunecare. Pentru că atunci când trebuie să ducem ceva dintr-un loc într-altul, un dulap de pildă, prea greu ca să-l putem lua pe sus, suntem nevoiți să-l târâm dintr-o parte într-alta, cam cum este reprezentat în acest desen central. Nu e o chestiune foarte comodă. Lucrurile se hârșie destul de greu, mai ales atunci când sunt masive și apasă tare pe unul pe celălalt. Așa că aceasta este frecarea de alunecare, care, din punct de vedere fizic, înseamnă un concurs de forțe și tendințe. Pe lângă acțiunea omului de a împinge dulapul respectiv, ceea ce caracterizăm din punct de vedere fizic printr-o mărime vectorială numită forță, aici notată cu F și acționând de la stânga la dreapta pe desen, există și alte interacțiuni la care este supus dulapul respectiv. Odată din partea Pământului este atracția gravitațională reprezentată aici cu G, având ca orientare spre centrul Pământului, verticala spre centrul Pământului. O
poziție din partea suprafeței, care, dacă este suficient de rigidă, ripostează cu o forță pe care o numim apăsare normală sau reacțiune normală, dar încercarea noastră de a târî corpul dintr-o parte într-alta se izbește de o tendință naturală inevitabilă, și anume forța de plecare, de alunecare în acest caz, notată pe desen cu F mic indice A. Doar atunci când aceste forțe măcar își fac echilibrul, dulapul, lada, este pe punctul să înceapă să poată fi deplasată dinspre altul. Care sunt motivele pentru care există această opoziție la alunecare? Ochii noștri nu văd toate detaliile, dar dacă am putea vedea la scară microscopică cum arată suprafețele de contact între două corpuri, ele ar fi foarte diferite de ceea ce ne relevă simțurile. Nouă poate ni se pare că suprafețele sunt netede. În realitate însă ele sunt extrem, extrem de accidentate, pentru că atomii sunt aranjați în dealuri și văi care se agață unii de alții atunci când încerci să muți ceva dintr-un loc într-altul. Dacă ai șlefui foarte bine suprafața, s-ar agăța prin forțe electromagnetice unii de alții, așa că asta este inevitabil. Plecarea de alunecare este o fatalitate în universul în care trăim și o să încercăm să ne folosim de ea atunci când ne este necesară și o să vedeți că, într-adevăr, ne este extrem de necesară, altfel n-am putea merge, altfel n-am putea să ne ținem și returile legate și multe, multe alte exemple, dar și să o combatem atunci când realmente ne deranjează. Asta, fizicienii fac asta studiind în detaliu ceea ce se întâmplă. Iată, de pildă, aici o reprezentare grafică a felului cum evoluează forța pe care trebuie să o aplici unui obiect ca să-l faci să se miște. Remarcăm, de pildă, că pe măsură ce acționezi cu o forță din ce în ce mai mare, partea abruptă de la începutul graficului, corpul încă nu se deplasează. Pur și simplu, forța de frecare, ca în oglindă, ripostează cu o forță egală cu cea cu care împingem noi obiectul și obiectul încă rămâne pe loc. Abia când forța de frecare atinge o valoare foarte mare, în cazul nostru peste 5 N pentru un obiect mic târât pe masă, abia atunci începe miracolul mișcării. Partea orizontală a graficului corespunde exact acestei porțiuni în care corpul chiar a început să se miște. Remarcăm, există două forțe. Una care pune obiectul în mișcare de 5 N și ceva, și una care menține corpul în mișcare de îndată ce mișcarea a început. Aici cam 4,4 N pe graficul respectiv, o ușoară diferență între ele. Și le numim în mod diferit. Numim frecare statică, a care se exercită până când mișcarea să înceapă, și regula de bază a forței de frecare statică este că ea își atinge un maxim. E din ce în ce mai mare pe măsură ce apeși, dar nu poate să depășească un maxim, care se explicitează direct ca fiind coeficientul de frecare statică μs, înmulțit cu forța de apăsare normală între corpurile care se hârșie atunci când vrem să le deplasăm. În timp ce forța de frecare cinetică, cea care apare atâta timp cât obiectul este în mișcare, e caracterizată de un alt coeficient de frecare, coeficientul de frecare cinetică, μc în această relație, tot ori apăsarea normală. Cu alte cuvinte, trebuie să ținem cont de aceste forțe atunci când vrei să târâi ceva dintr-un loc într-altul. Poate să fie vorba de obiecte mari, sau poate să fie vorba de piese ale robotului tău care, inevitabil, prin construcție, trebuie să alunece unele față de altele, cum ar fi, de pildă, părțile unui slider gen REV, în care există frecare de alunecare atunci când sliderul se extinde sau se restrânge. O altă chestiune pe care merită să o investigăm, din punct de vedere fizic, este cum îți măsori acești coeficienți de frecare, pentru că diverse materiale în diverse situații prezintă coeficienți de frecare foarte diferiți.
Și atunci ar fi bine să ai o metodă la îndemână în atelierul tău de robotică, prin care repede să-ți poți face o idee cât este coeficientul de frecare între două suprafețe. De pildă, în acest caz, pata aceea albă de pe bucata de met este, de fapt, o bucată de clay cald care s-a solidificat. Și am fost curioși să vedem care este coeficientul de frecare între această substanță, clayul cald solidificat, și metul cu care concurăm noi de obicei la FTC. Nu de alta, dar eram în căutarea unui material cu coeficient de frecare foarte mare față de met. Și surpriză! Înclinând metul, am constatat că încă nu apare mișcare, deci nu și-a atins forța de frecare statică maximul, până la niște unghiuri incredibil de mari, aproape 48 de grade. Și ne-am putut permite să calculăm cât este coeficientul de frecare. Iată o diagramă simplificată a situației de mai sus, obiectul pus pe rampa înclinată, forțele la care este supus, greutatea din partea Pământului, apăsarea normală din partea metului, din partea suprafeței pe care încearcă să alunece, și forța de frecare, cea care se opune alunecării până la un moment dat. Când bilanțul forțelor pe direcția în lungul rampei, pur și simplu trebuie să facem corecțiile cu cosinus și cu sinus a componentelor forțelor și obținem surprinzător că avem o relație foarte simplă care ne permite întotdeauna să calculăm coeficientul de frecare în urma unui astfel de experiment simplu. Este pur și simplu tangenta unghiului maxim pe care îl are rampa înainte ca al nostru corp să înceapă să alunece. Din acest motiv, acel unghi maxim se și numește unghi de care din motive evidente. În cazul nostru, pentru unghiul acela de 48 de grade, a rezultat un coeficient de frecare de cam 1,1, chiar supraunitar, forța de frecare fiind mai mare decât greutatea obiectului. Deci, iată, dacă sunteți în căutarea unui material care aderă foarte bine, se mișcă foarte greu, alunecă foarte greu pe metrul de concurs, cleiul cald solidificat este un astfel de material. Dar rețineți metoda pe care o aveți la îndemână. Înclinați o rampă, vedeți care este unghiul maxim la care încă nu apare alunecarea și calculați tangenta unghiului și veți obține coeficientul de frecare statică în cazul respectiv. Mergând mai departe, timpul este mereu inamicul nostru numărul 1. Vă spuneam că roata este o invenție fenomenală, pentru că ea reduce foarte mult efortul necesar pentru a duce un obiect dintr-un loc într-altul. Nu trebuie să-l ținem în mână, să-l ridicăm, nu trebuie să-l târâm, putem să-l facem ca să se deplaseze cu mult mai puțin efort, folosind o roată, folosind rostogolirea de data asta, nu alunecarea. Dacă la alunecare cele două suprafețe se hârșie una față de alta, la rostogolire lucrurile sunt mult mai blânde. O suprafață se așează frumos pe cealaltă și apoi se ridică de pe cealaltă. Dintr-o dată este mult mai blândă această interacțiune. Cam așa ar arăta, de pildă, transportul unei lăzi, unei cutii grele, cu un sistem cu roți. Dar aș vrea să vă prezint în detaliu fizica roților, pentru că este surprinzătoare și foarte, foarte subtilă, și puțină lume știe despre ce este vorba. Imaginați-vă, de pildă, un obiect cilindric, un butoi, de pildă, care este pus orizontal, așa cam cum este reprezentat în desenul din mijloc. Dacă butoiul ar fi perfect rigid și suprafața pe care se sprijină ar fi perfect rigidă, ar fi un singur punct de contact între butoiul ăsta și suprafață, marcat cu un punct mare și negru la baza roții. Important este să înțelegeți că un astfel de butoi, care ia contactul într-un singur punct cu suprafața, este extraordinar de ușor de răsturnat. E suficient să sufli, el se va răsturna într-o poziție imediat următoare, în punctul următor de pe periferie, și va fi foarte, ar fi foarte, foarte ușor să îl deplasăm prin rostogolire, suflând pur și simplu el. Este incredibil că am avea posibilitatea să transportăm fără efort la și puțin pe o suprafață orizontală. Dar ne-ar trebui ceva ce natura nu ne-a oferit, corpuri perfect rigide. Toate corpurile, oricât de rigide par simțurilor noastre, sunt deformabile. Mai mult,
sau mai puțin, astfel încât o roată, un butoi pus pe o suprafață, nu iau contactul într-un singur punct, ci pe o pată considerabilă, o porțiune aplatizată, atunci devine mai greu să răstorni lucrurile ca atunci când încerci să răstorni, de pildă, un dulap. Cu alte cuvinte, la fiecare pas pe care îl faci, trebuie să depui un efort, și asta pentru că, din păcate, sau din fericire, depinde cum vreți să o luați, corpurile din natură sunt mai mult sau mai puțin deformabile, niciodată perfect rigide. Haideți să analizăm mai în detaliu ce se întâmplă. De pildă, cam așa ar arăta situația schematică pentru un corp perfect rigid. O sferă, un cilindru, într-un singur punct de contact cu suprafața pe care este așezat, doar două forțe contează, greutatea din partea Pământului, riposta, apăsarea normală din partea suprafeței. Amândouă sunt pe verticala care trece prin punctul de contact, amândouă își fac echilibru și de translație și de rotație și corpul rămâne timp nedefinit în această poziție, echilibru indiferent. Ce se întâmplă însă dacă cumva suprafețele sunt deformabile și roata și suprafața pe care este așezată? Situația deocamdată este similară. O apăsare normală distribuită de-a lungul întregii suprafețe de contact, a cărei rezultantă este tot pe verticală și tot în dreptul punctului de contact din cauza simetriei unei astfel de deformări. În continuare, avem echilibru indiferent, avem echilibru mecanic și de translație și de rotație. Dar situația se schimbă dramatic dacă vrei să rostogolești așa ceva pe suprafață. Dacă corpul și suprafața ar fi perfect rigide, nu s-ar întâmpla absolut nimic. G-ul și N-ul ar continua să-și facă echilibru și, în consecință, mișcarea de rotație s-ar perpetua. Nu s-ar mai opri niciodată un astfel de obiect pus în mișcare, împins un pic, când el începe să se rostogolească și s-ar rostogoli la nesfârșit. În timp ce un corp deformabil, o suprafață deformabilă, suferă o cu totul și cu totul altă poveste. Și anume, suprafața se deformează înaintea corpului, ca și când ar crea un val de deformare în fața lui, cum este reprezentat aici. Și, din păcate, de data asta, rezultanta tuturor forțelor de apăsare normală din partea suprafeței nu mai acționează în punctul de sub greutate, ci mai în dreptul valului respectiv. Cu alte cuvinte, G-ul și N-ul determină un cuplu de rotație care se opune sensului de rotație. Cu alte cuvinte, va încerca să încetinească mișcarea obiectului respectiv. În plus, la contactul dintre cele două suprafețe putem împărți lucrurile în două componente. Acea apăsare normală pe suprafața orizontală și o componentă a sa în lungul suprafeței orizontale, care este forța de frecare la rostogolire. Nici nu e corect să-i spunem chiar forță de frecare, am putea să-i spunem forță de rezistență la rostogolire, dar, în definitiv, putem să ne înțelegem cu acel Iar dacă acțiunea forței încetează, în cazul ideal al corpurilor care nu se deformează, mișcarea de rotație s-ar perpetua la nesfârșit dacă nu ar exista niciun alt motiv ca acel obiect să încetinească. În schimb, cuplul acela de forțe G și N care încearcă să oprească rostogolirea obiectului, îl vor face să se rostogolească din ce în ce mai încet, până când inevitabil se va opri. Dacă suprafețele sunt însă mai apropiat de idealul rigid, rostogolirea durează mai mult și se face cu efort mai mic. Nu întâmplător, căile ferate folosesc o șină de oțel dur, roți de oțel dur, astfel încât deformările să fie foarte mici și situația să fie foarte asemănătoare de cea ideală. În schimb, știu și eu, roțile mașinilor care merg pe asfalt nu mai sunt atât de rigide, sunt mult mai îndepărtate de modelul ideal și frecările sunt consistente, pierderile, efortul necesar este consistent. Cum am putea reprezenta cantitativ forța de rezistență la rostogolire? Bineînțeles, un coeficient de rezistență la rostogolire multiplicat cu apăsarea normală, care are de-a face cu cât de tare se apasă cele două suprafețe una pe cealaltă. Ok. Cum ai putea determina
coeficientul de frecare, coeficientul de rezistență la rostogolire. Văzând pur și simplu să se rostogolească o roată, o rampă, și văzând din nou care este unghiul maxim la care roata încă nu a început să se rostogolească. Dificil de măsurat așa ceva, pentru că rezistența la rostogolire este de zeci de ori mai mică decât forța de rezistență la alunecare. De pildă, iată o roată, o suprafață, nu știu dacă se vede, este transparentă, ca să putem să vedem și de o parte și de cealaltă. În mod normal, contactul dintre cele două nu se face într-un punct, chiar dacă ochii noștri nu văd foarte bine pata de contact între cele două corpuri. Dar dacă lăsăm să alunece roata, trebuie să înclinăm suficient de mult rampa ca ea să înceapă să alunece. Cam ăsta este unghiul maxim care corespunde coeficientului de frecare la alunecare. În schimb, dacă o punem să se rostogolească, lucrurile sunt mult mai dificil de măsurat, o foarte ușoară înclinare a rampei și deja corpul se rostogolește. Semn că frecarea de rostogolire este de zeci de ori mai mică decât cea de alunecare. Exact în același mod, puteți să vă calculați coeficientul de rezistență la rostogolire ca să vă faceți o idee, roțile voastre în ce situație sunt, cât de departe sau cât de aproape de idealul de corpuri rigide nedeformabile. Un alt aspect interesant îl reprezintă roțile motoare, roțile obligate să se învârtă de către altcineva, de către un motor, de pildă, roțile active. Până acum am discutat doar despre roți pasive. Cu toții știți ce se întâmplă când o roată activă, acționată de un motor, e pusă în contact cu o suprafață. Pur și simplu mușcă din suprafața respectivă și împroașcă încoace și încolo, cum este cazul roții de motocicletă de cross pe care o vedeți aici. Important este să vedem ce se întâmplă de fapt acolo. De data asta avem o roată care e obligată să se rotească pe desenul ăsta în sens invers a celor de ceasornic de către un motor. Un motor care exercită un moment de rotație, un cuplu de forțe asupra roții reprezentat cu săgeata aceea mare roșie. Din pricina asta, roata începe să se învârtă în sensul trigonometric, în sens invers a celor de ceasornic pe acest desen. Începând să se învârtă, va deforma suprafața, va crea acel val, care de data asta este în spatele roții, sensul de înaintare al acestei roți este spre stânga pe desenul ăsta, și, culmea, forța de rezistență la rostogolire e în sensul în care vrei să se producă deplasarea. Culmea ironiei, forța de rezistență la rostogolire este pur și simplu forța de tracțiune. Cu siguranță ai remarcat adâncimile pe care le creează roboții voștri dacă stau mai multă vreme pe metul de competiție. Pur și simplu apar niște gropițe în metul respectiv, acele denivelări. În peretele acelor denivelări, în peretele din spate ale acelor denivelări, pur și simplu roata se împinge înainte. Deci iată cum rezistența la rostogolire are și ea părțile ei bune. Fără ea, roboții noștri nu ar putea înainta decât trași cu sfoară de altcineva sau de către altcineva. Sau de către altceva. Iată, să trecem în revistă cele două modalități de a deplasa lucruri, rostogolire versus alunecare. Iată un bloc mare de piatră care ar putea fi transportat cu mult mai multă ușurință pe niște cilindri care se rostogolesc. Din păcate însă, această modalitate foarte la îndemână pentru a economisi efort are o mică problemă. Deplasarea blocului de deasupra se face de două ori mai repede decât deplasarea centrelor roților. Încerc să reprezint asta, dacă tabla electronică mă lasă să scriu, da, mă lasă să scriu. Așa că, iată o situație interesantă, dacă avem o roată care se rostogolește pe o suprafață orizontală și deasupra am pus un obiect mare și greu, cum este cel reprezentat aici, avem o mare problemă legată de vitezele de deplasare. Deci, în timp ce roata, să zicem, se deplasează, se rotește în sensul acelor de ceasornic, să luăm un exemplu, punctul de contact sau zona de contact este în repaus, are viteză 0. Pentru că v-am spus, dacă nu există alunecare, pur și simplu roata se lasă pe suprafață și se ridică de pe suprafață și în locul de contact viteza laterală este 0. În schimb, centrul
se va deplasa cu anumită viteză. Dar partea de sus se va deplasa cu o viteză dublă, pentru că, nu-i așa, față de centrul de rotație de aici de jos, este la distanță dublă, se mișcă pe un cerc instantaneu de rază dublă și blocul înaintează de două ori mai repede decât centrele roților. Ce înseamnă că repede va ajunge în fața cilindrilor pe care i-ai pus și trebuie să pui alții. Noroc că rămân în urmă alții și trebuie luați din urmă și puși în față. Destul de neplăcut, dar poate fi de mare folos. O invenție însă remarcabilă a fost ceea ce se cheamă roata cu ax. Să vedem dacă mai putem trece noi pe mouse pe asta. Nu mai putem trece cu ușurință. Numai o clipă că sunt probleme de interacțiune dintre două aplicații și încerc cu mare dificultate să-l lămuresc, să mă lase să derulez. Nu o să mai pot decât dacă opresc o clipă aplicația. Îmi cer iertare pentru povestea asta, dar încercăm să ne descurcăm cum putem. Mi-a preluat tabla controlul calculatorului și nu mai pot să lucrez, să mai operez nimic. Să vedem dacă pot să elimin task-ul și să-l repornesc pe urmă. Ok. Să vedem care este task-ul cu pricină. Da, l-am găsit și am să-i cer să se oprească, pentru că altfel nu mai pot lucra cu el. Ok. Bun, acum am recâștigat, sper, controlul asupra calculatorului, tot nu am făcut-o. Incredibil, n-am mai pățit lucrul ăsta. Nu reușesc să mai preiau controlul asupra calculatorului. Să încerc un alt F4. Dacă nu, voi relua înregistrarea aceasta dacă se întâmplă vreo problemă. Da, acum am din nou controlul asupra calculatorului. Să vedem însă, avem nevoie și de tabla digitală, să vedem însă dacă reușim să o punem din nou. Sper că o vedeți din nou pe ecran. Ok. Ca să ne putem continua periplul nostru, ce anume? Invenția formidabilă care se numește roata cu ax. Am să derulez cu mouse-ul pe ecran pentru că tabla face tot felul de lucruri interesante. Vă spuneam, pentru a evita dificultatea aceasta de a lua cilindrii din față și a îi realimenta din spate și a-i realimenta în față, oamenii au inventat roata cu ax. Ce anume? Au amplasat un ax pe care se poate învârti roata, chiar dacă, din păcate, avem frecare de alunecare acolo la contact între ax și roată. Dar tot este un mare câștig, pentru că frecarea de alunecare se face pe circumferința unui ax relativ subțire, având o anumită rază mică, în timp ce roata poate să aibă o rază mult mai mare. Avantajul mecanic al acestui sistem este de necontestat. Este raportul dintre raza roții mari și raza roții mici. Și anume, poate să fie 10, poate să fie 20, ceea ce înseamnă că ne-am micșorat eforturile de 10-20 de ori. Dar ce-ar fi să combinăm ideile roții cu ax cu ideea roții cu rostogolire? Să înlocuim frecarea de alunecare de la nivelul axului tot cu frecare de rostogolire care, la rândul ei, este de 10 de ori mai mică. Nu mă mai pot folosi de tabla electronică, nu știu dacă vedeți în spatele meu, face tot felul de lucruri. Am să și opresc proiectorul atunci pentru că nu mă mai pot folosi de el, din păcate. Așa că cineva a avut ideea să strecoare un șirac de bile între axul central al unei roți și roata propriu-zisă.
astfel încât acolo unde mai era frecare de alunecare să fie înlocuită cu o frecare mult mai blândă, cea de prostogolire. Și sper să funcționeze animația, să puteți vedea cum se desfășoară procesul. În timp ce axul central se rotește, bilele sunt o pavăză între contactul de hârșială între axul central și restul roții și totul devine mult, mult mai eficient. Cam așa arată un astfel de rulment, de fapt așa arată un rulment compus, un rulment în rulment, în așa fel încât să obțin un raport cât mai mare între raza exterioară și raza interioară, astfel încât frecarea să devină extrem de mică. Mi-e foarte greu să-l țin în echilibru, să vedeți cât de... De fapt, cred că pot să-l pun pe placa transparentă. Vedeți cât de ușor se învârte dacă reușesc să-l țin departe de contactul prin alunecare cu restul suprafeței. Deci este incredibil să vezi un obiect care se învârte, cum să zic, cu o frecare absolut neglijabilă. Asta este minunea roții cu ax și cu rulment intercalat între placă și ax. Mergând o clipă mai departe, bilele ar putea fi intercalate să elimine chiar și frecarea de alunecare între părți care se mișcă liniar, cum sunt glisierele cu bile. Și raguri de bile separă părțile care în mod normal ar aluneca unele față de altele și transformă totul în mișcare de rostogolire, care este mult, mult mai blândă și mult mai ușor de întreținut. Riderele voastre e preferabil să aibă bile, nu ca cele de la Rev, care se bazează doar pe frecare de alunecare între lucruri. Roțile pot fi și mai sofisticate decât cele obișnuite. Iată roțile compuse, roțile cu roți, roțile cu roți, ca să mă exprim așa. Dacă pe periferia unei roți se pun o mulțime de roți suplimentare, de role, care se pot roti pe o altă direcție decât roata principală, lucrurile devin dintr-o dată extrem de interesante. Din păcate însă, periferia roții este din loc în loc întreruptă ca să faci locul acestor role individuale și de aceea roțile omni se folosesc de obicei în tandem, adică se pun intercalat una față de alta, astfel încât în permanență să fie în contact cu solul măcar una dintre role, de la o roată sau de la cealaltă, ca să ai o continuitate în mișcare. Chiar și așa, mișcarea este destul de sacadată, pentru că nu poți să completezi periferia. Cred că se aude sunetul caracteristic de trecere de pe o rolă pe cealaltă. Ok. Aceste roți sunt formidabile și vin în două variante. Pentru costuri mai mici, nu s-a eliminat complet frecarea de alunecare între rolele auxiliare și axele lor, pur și simplu sunt role pe ax, dar pot fi variante mult mai bine făcute, cu rulmenți pe ax, astfel încât roata omni devine într-adevăr extraordinar de versatilă. Este interesant cu roata omni, cu roțile omni. Puteți să vă faceți șasiuri care să se poată deplasa literalmente în orice direcție, libertate completă de mișcare. Ceea ce vedeți aici este o variantă cu patru perechi de roți omni așezate în X. Din acest motiv, sistemul ăsta se numește X-Drive. Iată cum funcționează fizica unui astfel de sistem. În funcție de cum este acționată roata, țineți următorul lucru. Roata principală, în momentul în care încearcă să se rotească, pur și simplu se hârșie ca o radieră pe suprafață. Deci ea poate să exercite o forță spre înainte, pe direcția sau în planul roții. În schimb, rolele sunt libere să se miște pe direcție perpendiculară. Deci aici este doar rezistența la rostogolire, care este de zeci de ori mai mică. Atunci, dacă roata este pusă la 45 de grade, dacă roțile sunt puse la 45 de grade, cum se arată aici, rețineți că fiecare roată poate exercita asupra robotului o forță în sensul roții respective și în sensul în care se rotește roata respectivă. Astfel încât, dacă în desenul din stânga sus, dacă toate cele patru roți se învârt în același sens,
Cei patru vectori pe care îi vedeți, care rezultă forțe de acțiune de la fiecare dintre roți, au o rezultantă interesantă care este spre înainte. Vectorii respectivi sunt înclinați la 45 de grade, fie într-un fel, fie în altul. Componentele lor orizontale se anihilează reciproc stânga cu dreapta, dar componentele înspre înainte se adună reciproc și șasiul se deplasează înspre înainte. Dacă din potrivă întoarcem sensurile de rotație la două dintre roți, de pildă la roțile din stânga sus și din dreapta jos, de data asta cei patru vectori vor fi orientație 2 așa, ceilalți doi așa, rezultantele lor sus-jos se anihilează, în timp ce rezultantele spre stânga, componentele spre stânga se acumulează, astfel încât șasiul se va deplasa spre stânga, ceea ce este remarcabil. Mașinile obișnuite nu pot să facă lucrul ăsta. Din diverse combinații ale sensurilor de rotație, se poate obține practic orice de deplasare. Rotire pe loc, deplasare pe diagonală sau orice nuanță, orice combinație între acestea. Este extraordinar cum putem să ne deplasăm roboții noștri în orice direcție. Cei mari ar trebui să învețe de la voi, pentru că mașinile de depozit, motostivuitoare de pildă, trebuie să facă manevre complicate ca să se poziționeze acolo unde doresc, deplasările laterale fiindu-le complet interzise și trebuie să facă manevre ample și repetate pentru poziționare. Poate îi convingem că roțile Omni sunt o soluție care ar trebui folosită. Există variante în care roțile nu trebuie să fie fixate la 45 de grade, le poți fixa normal, dar rolele de data asta sunt la 45 de grade. De obicei numim astea roți Mecanum. Atenție, când priviți o roată Mecanum de deasupra, rolele de deasupra sunt într-un sens înclinate, în timp ce rolele de dedesubt sunt cu totul în alt sens înclinate. Pe roata asta poate vedeți și o urmă din rolele de pe partea cealaltă. Deci întotdeauna să te gândești că rola, când privești de deasupra, rola în contact cu solul este orientată perpendicular pe cea pe care o vezi deasupra. Ei funcționează ca o radieră pe direcția axului său, axului rolei, ceea ce înseamnă că pe acea direcție poate exercita la 45 de grade față de șasiu forțele de care am vorbit adineauri la roțile Omni. Cam așa arată un șasiu cu roți Mecanum. Trebuie să le așezi în așa fel încât, privite de deasupra, rolele să formeze un X când privești de deasupra. Când vei privi de dedesubt, ți se pare că completează un pătrat. Deci, atenție foarte mare, dedesubt se vede invers. Un element suplimentar, roțile Mecanum sunt de două feluri, de stânga și de dreapta, pentru că nu le poți amesteca între ele, cum sunt roțile Omni, nu sunt complet simetrice. Ok, mergem mai departe și discutăm despre cum se compun forțele la un șasiu Mecanum. Dacă priviți rolele, ele se văd deasupra aici, dar sunt role rare, astfel încât puteți să vedeți ceva și din rolele de dedesubt și vedeți că săgețile care reprezintă vectorii forțelor de contact cu suprafața sunt în sensul rolelor de dedesubt, în lungul rolelor de dedesubt, perpendiculare pe cele de deasupra. Ele pot fi într-un sens sau într-altul în funcție de sensul de rotație al fiecărei roți. Iată, de exemplu, dacă toate roțile se mișcă înspre înainte, ceea ce înseamnă că toate roțile de dedesubt trag înspre în față, chiar dacă unele și spre stânga și unele și spre dreapta, dreapta cu stânga se anihilează, rezultanta acestor acțiuni este drept în față și șasiul are o astfel de mișcare. În schimb, dacă schimbăm sensurile de rotație la două dintre ele, dacă vă uitați bine, am schimbat sensurile de rotație la roata din dreapta față și din stânga spate, pur și simplu combinația de vectori este acum dă o rezultantă pe o direcție complet diferită, spre dreapta, deplasarea aceea laterală pe care ar trebui să fie invidioși cei care folosesc roțile tradiționale. Dacă numai dintre două roți pe diagonală acționează, avem mișcare pe diagonală și putem avea orice mișcare combinată pe orice direcție.
Cum timpul nu ne iartă, să trecem în revistă însă, asta cu roțile, pentru că, deși e un subiect absolut fascinant, trebuie să scoatem în evidență și alte lucruri legate de fizica mecanismelor. Unul dintre mecanismele cele mai ușor de înțeles și cele mai răspândite, iată exemplul pârghiilor. Pur și simplu, lucrurile mari și grele pot fi contrabalansate de lucruri mici și ușoare, jonglând cu distanța față de un punct în jurul căruia o bară ar putea să se miște. Deci pârghiile sunt bare, sunt de preferință aproape rigide, deși ne-am lămurit că nimic nu este chiar rigid pe lumea asta, care bare s-ar putea roti în jurul unui pivot, și pot transmite astfel forțe la diverse distanțe, le pot modifica, de pildă, caracteristicile, intensitatea forței, sensul de deplasare și așa mai departe. Deci, când mișcarea vrei să ajungă în altă parte și în alt fel, poți folosi pârghii. Poți folosi pârghiile în trei variante. Pârghiile de tipul întâi sunt cele cu pivotul în centru, și acțiunea sau a unui motor într-o parte și sarcina pe care trebuie să o învingă în partea cealaltă, deci cu pivotul între cele două lucruri. Aici exemple uzuale, foarfecile, balansoarul din parc, ranga, patentul, iată, aici este pivotul și aici acționez eu. Și aici patentul acționează asupra unui lucru pe care vreau să-l apăs. Culmea este că pot jongla cu distanțele, pentru că există o regulă de compunere, și anume, la echilibru, deci la limita ca sistemul să înceapă să rotească în jurul pivotului, trebuie să existe moment rezultant nul. Momentul forței active cu care acționezi și momentul forței rezistive care se opune acțiunii tale. Păi momentele sunt forțe ori deplasare. Cu alte cuvinte, forță ori deplasare, ori distanță, forță ori distanță, pardon, până la pivot, forța cu care acționezi ori distanța până la pivot trebuie să fie contrabalansată de forța care se opune acțiunii tale ori distanța ei până la pivot. Deci e pur și simplu o proporție între cele două lucruri. Pot acționa cu o forță foarte mare, foarte aproape de pivot și pot exercita o forță mică la mare distanță, de pildă cum este cazul dacă aș acționa la nivelul ăsta al patentului, deci aproape de pivot, aș pierde la capitolul intensitatea forței, dar aș câștiga la capitolul deplasare, pentru că partea cealaltă se deplasează pe un cerc cu rază mult mai mare. Cu alte cuvinte, când vreau să-mi amplific deplasările, folosesc varianta acționeze aproape de pivot. Dacă vreau să-mi măresc intensitatea forței, acționez departe de pivot, dar din păcate atunci și deplasările vor fi mai mici pe partea cealaltă. Întotdeauna este un compromis între forța cu care acționezi și deplasarea pe care o produci, pentru simplu motiv că există o lege de conservare a energiei pe lumea asta. Din păcate, la asta se adaugă și pierderile prin frecări, frecări în pivot, de pildă, sau de altă natură, complicații legate de deformarea barei și așa mai departe. Dar, în principiu, poți să estimezi cam care va fi efectul unei astfel de pârghii înainte de a o construi, ca să știi cât să faci distanțele, cât să fie forțele și așa mai departe. Pârghiile de tipul al doilea au pivotul într-un capăt, și tu acționezi departe de capătul respectiv, sarcina pe care vrei să o învingi este undeva între locul tău de acțiune și pivot. Exemple uzuale, roaba de pildă, sau când te ridici pe vârfurile picioarelor, sau când faci flotări, deci te folosești ca pe o pârghie de tipul al doilea. Pârghiile de tipul al treilea au iarăși pivotul într-o parte, dar tu acționezi mai aproape de pivot de data asta, pierzând la capitolul forță, dar câștigând la capitolul deplasare în partea cealaltă. Iată exemple. Când ții în mână o rachetă de tenis și o acționezi, sau utilizezi un capsator, sau îți încorci mușchii, sau folosești o pensetă. Deci, pur și simplu, acționezi aproape de pivot, forța nu este prea grozavă la capătul celălalt, în schimb deplasarea este foarte mare și folosim penseta asta pentru pe post de degete foarte subțiri și lungi. Alte mecanisme care pot transfera mișcarea dintr-o parte într-alta și pot schimba sensul și caracteristicile reprezintă firele și scripeții.
atât de cunoscuți pentru sliderele voastre. Ce este interesant, cum îți calculezi raportul de transmitere a forței, avantajul mecanic al unei astfel de stripete, pur și simplu te gândești dacă ai tăia ața, cât de tare ar trebui să ții de ea ca să nu cadă obiectul, de pildă, atârnat acolo. Și constați că tensiunea în fir este egală cu greutatea în cazul desenului 1 și, în consecință, va trebui să acționezi cu o forță identică pe partea cealaltă, neexistând nicio amplificare sau diminuare a forței, neexistând însă nicio amplificare și nicio diminuare a deplasării. Dacă 10 cm urcă obiectul pe care vrei să-l ridici, 10 cm trebuie să tragi pe partea cealaltă dacă firul este practic inextensibil. În schimb, dacă faci combinația din desenul 2, constați că dacă ai tăia firele în două, acum, care ar împiedica obiectul să cadă, ar trebui să tragi cu 50 de newton de fiecare parte, ca în total să tragi în sus cu 100 de newton ca să contrabalansezi căderea obiectului. Așa că, de data asta, e mai avantajos. Eu trag numai cu 50 de newton și se ridică obiectul, dar nu e perpetuum mobile, pentru că pentru o deplasare cu 10 cm a obiectului trebuie să treacă 20 de cm de sfoară prin mâinile mele, 10 cm dintr-o parte a scripetelui din centru jos și 10 cm din cealaltă. Cu alte cuvinte, câștig la forță, dar pierd la deplasare. Pot ridica sarcini mari, dar trebuie să dau de foarte multe ori sau să trag de foarte mulți metri de sfoară. Pot multiplica scripeții și pot să amplific enorm. Uite, de 4 ori în desenul cu numărul 4, forța pe care o exercit eu se resimte pe partea cealaltă de 4 ori mai mare, da, și trebuie să trag de 4 ori mai mult fir pentru același lucru. Roțile dințate sunt roți care să se angreneze bine una cu cealaltă, sunt de fapt niște pârghii. O pârghie mai mare și o pârghie mai mică, aceleași reguli ca la pârghii, doar că tehnic vorbind, alunecă greu una față de alta pentru că dinții se împiedică unii față de alții și sunt obligați să se miște. Unul într-un sens și unul în celălalt, forțele la contact sunt egale, dar distanțele până la centre sunt diferite, așa că momentele de rotație vor fi corespunzătoare cu raza respectivă. De pildă, dacă învârt roata din stânga mare cu mulți dinți, roata din dreapta se va învârti de mai multe ori, pentru că la aceeași viteză periferică va parcurge mai multe ture având rază mai mică. Însă, dacă se va învârti mai repede, cuplul va fi mai mic și momentul de rotație va fi mai mic, pentru că brațul forței până la centrul axului său este de data asta mai mic. Obțin o amplificare în viteză de rotație, dar obțin o micșorare în cuplu de rotație. Invers, dacă acționăm asupra roții mici, forța pe care o exercit în partea cealaltă va fi mai mare, dar de data asta viteza de rotație va fi mai mică. Legile de conservare din natură sunt imbatabile. Nu uitați că la calculul acesta teoretic trebuie să adăugați și pierderile inerente prin frecări și prin deformarea obiectelor. Alte modalități de a transmite mișcarea dintr-un loc într-altul reprezintă curelele de transmisie, un soi de curea cu dinți, în așa fel încât să nu existe alunecare. Și aceeași poveste, se transmite mișcare de rotație la mare distanță de data asta și cu aceeași poveste legată de razele celor două roți. Poți să mărești, amplifici forța pe partea cealaltă, dar vei micșora viteza, sau, dimpotrivă, poți să amplifici viteza pe partea cealaltă, dar trebuie să te aștepți ca forța să fie diminuată. În final, un cuvânt despre ceva absolut extraordinar, și anume mecanismele deformabile. Dacă până acum toate mecanismele pe care le-am discutat au o mulțime de părți componente, dacă desfaceți o roată mecano, veți vedea zeci și zeci de componente, există posibilitatea miraculoasă de a construi mecanisme dintr-o bucată, cu condiția ca diversele părți să se deformeze în diverse moduri, astfel încât să se transmită mișcarea așa cum ne-o dorim. Iată aici câteva exemple. În dreapta sus este o gheară, pur și simplu, că tot ne trebuie nouă gheară cu care să apucăm conurile anul ăsta. Pur și simplu, cele două porțiuni paralele de aici, dacă sunt ușor apropiate una de cealaltă, vor obliga porțiunea aceasta să se strângă, gheara să apuce cu foarte mare ușurință.
Nu tu șuruburi, nu tu găuri, nu tu balamale, nu tu pivoți, nu tu probleme, pur și simplu o singură bucată printată care se deformează într-un mod controlabil. De la o simplă pensetă sau un clește tribil, cum este acesta, o deplasare mare la nivelul acestor brațe se traduce printr-o deplasare minusculă la nivelul acestui vârf și creștere de zeci de ori a forței, a intensității forței. Iată o trecere în viteză în revistă a diverselor mecanisme și a fizicii care este în spatele acestor mecanisme care ne permit să transmitem distanța dintr-un loc într-altul. Am să opresc acum ecranul, împartajarea ecranului. Să vă doresc să vă bucurați de felul în care funcționează natura, să vă gândiți în câte modalități putem să transmitem mișcarea dintr-un loc într-altul, fiecare cu avantajele și dezavantajele sale, și de ce nu să deschidem subiectul mecanismelor compliant, mecanismelor deformabile, care sunt absolut foarte atractive. Să printezi o singură piesă și să facă cât fac alte zeci de piese la oaltă nu este puțin lucru. Vă doresc toate cele bune și ne revedem în curând cu partea a patra și ultima din seria noastră de webinarii. Toate cele bune, la revedere!